Sorry. Alo, 2210, Corex la microfon, ce faceți băi? Bă, borilor, bine ați venit la primul meu episod de pe acest minunat canal. Sper că o să fie foarte minunat și că o să vă placă, I guess. Mă rog, hai să începem. O să ne jucăm cu Roblox. O să vă arăt ce joc. FNTD 2 sau Five Nights at Defense 2. O să vă arăt Game 1 și poate Game 2 dacă mai am timp. Dar sunt foarte șanse. Ok, deci, și apropo, dacă o să vedeți că am calitate extrem de prostă, am un laptop de căcat. Ăsta e motivul. Am un laptop de căcat. Un Nvidia GeForce GTX 960 Ti. Da. Și un procesor Intel. Da, vreau să nu-i schimb până Crăciun, dar na. Nu știu ce să-mi iau. Tot m-am uitat peste tot, dacă aveți niște recomandări. Apropo, nici nu vreau să aud de un procesor AMD Ryzen. Nu vreau AMD Ryzen, vreau Nvidia. Dacă are procesorul de acord, dar placă grafică nu. Procesorul hai că-s de acord să zicem că o să fie de la AMD Ryzen. Dar, da, toate de bază. Mă rog, haideți să încep. O să mai stăm puțin aici pentru a se încărca. Gata. Ok, haideți să începem. Game-ul am făcut că am încercat o dată să filmez și mi-a dat mare eroare. E bun? Bă, de când YouTube are limită de videoclipuri? Eu știu că păi acum n-ai fac videoclipuri de 15 ore. Și pot să postez. Deci eu ca un videoclip de 15 minute nu pot să postez. Vezi, doamne, e prea lung. Păi să-mi ba pula. Coaie. Ai un mare L din partea YouTube-ului. Să cereți YouTuber mic cu 5 luni, cu 0 abonați. Poate de am. Să pronunța că v-am zis. Dar nu cred. Numele meu este Corex. Normal, e numele meu de YouTube. Numele meu de Squad, să zicem. Să nu repetați. Numele meu este Da. Apropo, trebuie să vă dau atenție. Atenție că nici. O să fie foarte. Au. Nu, a scăpat foc. Cât de meri mi-a luat? Nu vreau să vă întreb, dar o să vă întreb la că na, de ce nu? Deci videoclipul cu facecam sau fără? Ca să știi. Bă, eu n-am treabă, fac foc și cu facecam și fără. Vă fac foc. Bă, așa, bă. Doamne, ce slabă, bă. Da, se pare că da, nu prea pot să trec nici măcar aia. O să vă prezint puțin jocul. Deci,
Ăsta, ca să ai nevoie de 12.000 coins. Cea mai bună metodă să faci coins, să te joci la Game One Night 1 sau Game One Night 4, care nu am deblocat. Dar nu știu asta mult. Știu de la un prieten care se joacă jocul ăsta de transpirat. Da. Ok, hai să dăm un summon. Dacă tot am aia. Summon. Și... Ok, cred că asta e asta. Ăsta, pot pe care vă zic deodată extrem pe îi. Camins 1, nu știu ce o să fie, că ăla e harul în eventul. Hai că vi-o prezint și pe ăla. Practic, harul în eventul are... Mâine o să Mâine dacă o să poate fac videoclip cu update-ul. Update-ul și... Na, uite. Ăsta e un booster, ăsta nu știu ce. Astea două sucă slabe. Astea scurt, da, na. Na, mai avem shop-ul. Și unitul cu cea mai mare aură se află aici, Dread. Na, ne-am prezentat tot ce era de prezentat, o să vă prezint mai mult în următorul meu episod. Apropo, o să postez din anul Paște, deci postez foarte rar că am foarte multă treabă. Am teme multe, am de învățat mult, da. Mă rog, eu acum o să închid, ne vedem în următorul episod. Ciao, ciao!